Salut, prieteni! Azi o să construim gaura neagră și gaura albă. Hai că o să începem chiar în acest moment. Aprind timerul. 3, 2, 1 și... Ce? De ce m-a scos? Nu știu de ce. Ziceți voi, mai am internet? Sau mi-a dat crash? Ia uite, citiți aici, că eu nu știu engleză. Poate voi știți. Ce? Bă, dar mă hac.